Deci eu nu le permit cârnaților ăstora să vorbească cu mine cu că arătați ca niște cretini să mor eu. Bă, deci eu dacă fac o afirmație este cu intenție. O să-ți fut gagica, nu? O să-ți fut gagica. Cine pula mea te crede, coaie? Bă, deci eu v-aș fi înțeles dacă româna era limba voastră secundară și atunci ați fi avut timp de gândire să formulați un gând. Dar nu e, coaie. Româna este limba voastră maternă, coaie. Nu e fizică cuantică în pula mea să ai nevoie de timp de gândire să formulezi un gând. Și dacă ai nevoie de timp de gândire, fă o pauză. Nu te apuca să faci ce pula mea înseamnă taci în pula mea din gură. Bă, dar e și lipsă de respect. Deci tu mi-atragi atenția mea către tine și tu te-ai pus să mănânci timp din viață să faci Coaie, dacă nu știi să vorbești, vino cu o foaie în pula mea. Există videoclipuri gratis pe YouTube care te învață cum să vorbești. Bă, deci eu dacă te apuci să vorbești cu mine cu Coaie, eu am plecat. Nu mai vorbesc cu tine în viața mea. Ți-ai pierdut ocazia. Marș!